Seria Regăsirea puterii interioare. Capitolul Autoritatea interioară. Episodul 2. Când începi să ai încredere în vocea ta interioară. După momentul în care încetezi să mai cauți aprobarea constantă a lumii din jur, apare o întrebare nouă. Dacă nu mai trăiesc ghidat de opiniile celorlalți, ce anume mă ghidează? La început acest spațiu poate părea confuz, pentru că mult timp am fost obișnuit să căutăm răspunsul în exterior, în sfaturile celor din jur, în regulile sociale, în ceea ce pare acceptat sau sigur. Dar dincolo de toate acestea există ceva mult mai subtil. O voce interioară. Nu este o voce care vorbește în cuvinte clare. De cele mai multe ori este o senzație, un sentiment de aliniere sau dimpotrivă un sentiment de disconfort atunci când ceva nu este potrivit pentru noi. Această voce interioară este adesea numită intuiție, dar în realitate este mai mult de atât. Este rezultatul unei inteligențe interioare care integrează experiența, emoțiile, valorile și percepțiile noastre profunde. Este busola interioară a sufletului. Problema este că mulți oameni au învățat de-a lungul vieții să ignore această busolă. Poate pentru că au fost învățați să se îndoiască de propriile percepții. Poate pentru că au fost criticați atunci când au ales diferit. Poate pentru că au fost recompensați pentru conformare, nu pentru autenticitate. În timp, această voce devine mai greu de auzit. Nu pentru că dispare, ci pentru că este acoperită de zgomot. Zgomotul opiniilor altora, zgomotul fricilor noastre, zgomotul gândurilor care încearcă să controleze totul. Redescoperirea acestei voci este un proces. Nu se întâmplă peste noapte. La început apare doar ca o senzație subtilă. Poate că simți că o anumită alegere îți aduce liniște. Sau că o anumită situație îți creează tensiune în corp. Poate că simți o atracție inexplicabilă către un anumit drum. Sau o rezistență profundă față de ceva ce aparent ar trebui să fie logic. Aceste semnale sunt limbajul intuiției. Dar pentru a începe să ai încredere în ele, este nevoie de ceva foarte important. Este nevoie de încetinire, pentru că vocea interioară nu vorbește în grabă. Nu apare în agitația constantă, ea apare în momentele de liniște, în spațiile în care mintea se calmează suficient încât să poți simți. Pe măsură ce începi să asculți această voce, apare un proces de reconectare cu tine. Începi să observi că anumite decizii devin mai simple, nu pentru că sunt lipsite de dificultăți, ci pentru că sunt aliniate. Există o diferență profundă între o decizie corectă pentru tine și una care doar pare corectă pentru ceilalți. Deciziile aliniate aduc, chiar și în mijlocul incertitudinii, un sentiment de pace, un sentiment că te afli pe drumul tău. Pe măsură ce încrederea în această voce crește, începe să se transforme și relația ta cu lumea. Nu mai cauți constant confirmare. Nu mai ai nevoie ca fiecare pas să fie validat de alții. În schimb, începi să-ți asumi responsabilitatea pentru propriile alegeri. Aceasta este esența autorității interioare. Nu perfecțiune, nu certitudine absolută, ci capacitatea de a merge înainte în acord cu ceea ce simți că este adevărat pentru tine. Uneori, această voce te va conduce pe drumuri neobișnuite, drumuri pe care ceilalți nu le înțeleg. Alteori te va invita să spui nu acolo unde înainte ai fi spus da, sau să spui da acolo unde frica te-ar fi oprit. În aceste momente, încrederea în vocea interioară devine un act de curaj, un curaj liniștit, curajul de a te respecta, curajul de a te asculta, curajul de a trăi viața ta, nu viața pe care alții o imaginează pentru tine. Și încet, pe măsură ce această relație cu tine devine mai profundă, începi să simți ceva foarte important. Nu mai ești pierdut, nu mai ai nevoie de hărți externe pentru fiecare pas, pentru că busola ta este deja acolo, în interior. Și odată ce începi să ai încredere în ea, descoperi ceva surprinzător. Nu te conduce departe de lume, te conduce mai aproape de tine.